Bună ziua, bun și bine v-am regăsit la un nou episod din Mitosis. Data trecută am rămas aici. O să mă bag imediat pe server, dar vreau prima dată să văd dacă pot să mă fac mare aici. Să ajung și o dată mare cât o stea. Glumesc. Ceva normal că glumesc. Da, oamenii, și apropo, scuzați că nu am mai postat de mult, pentru că nu am fost în stare, nu eram pregătit să filmez și am simțit eu că nu eram pregătit să filmez și chestii. În plus, am avut treburi și cu școala, așa că știți voi cum e. Ai odată, băi, dar de ce nu mi-e, băi? Băi, schimbăm. Schimbăm noi serverul. Fan Mac și altele, ceva normal. Bun. Iap, ce prietenie. Da, am văzut că mai dați like-uri aici colo. Vă mai cam, nu pot să zic că vă abonați la canal, dar nu mă deranjează. Eu postez și cu ani poate vom avea abonați mulți. Aia sper eu, apoi depinde de mine, dar și de voi. Depinde să dați like-uri și să vă abonați la canal. Da, în rest, n-am ce zice. Like-uri, hai că mai dați, dar abonați nu prea am. În fine. Să mâncăm mai mult. Sunt numai eu cu încă 2 tipi. What the fuck? Deci, it's one thing the dead. Ia bă. Ia da ce că n-ai servici. Bun, dar, apropo, voiam să vă zic ceva. În jocul ăsta, nu tare am mai văzut dovleci. Cred că s-au scos. Pentru că nu mai este Halloween sau ceva de genul. Dar, sincer, îți prindeau bine dovlecii ăia. Că, în fine, îți mai dădeau și ăia. Îți dădeau mai mult. Nu a dat tot mie. Nu l-a luat tâmpitul ăla. Da. Și apropo, oameni, sugerați-mi în comentarii jocuri ce aș putea să le joc și care știți că sunt și pe telefon. Nu contează că-s cu bani sau fără. Eu am un site care nu contează dacă e cu bani sau fără jocul, pentru că el nu-l face fără bani, normal. Recuit, cum ar veni, știți? Așa e jocul meu, așa e site-ul. Unii dintre ei, poate îl știți, este Aptoide. Este o aplicație de pe care poți să-ți instalezi fără problemă jocuri. Cred că poți și cu hack. Nu mai știu. În fine. Să trecem la următorul pas. Măreția. Glumeam. Sincer, nu mai știu ce să facem. Poate o să mai filmez astăzi un episod din Minecraft. Dar nu știu.
Deci chiar nu știu. În fine, am făcut o lume nouă la școală, pentru că astăzi ne-a lăsat profesorii să mergem cu telefoanele la școală. Am făcut eu o lume nouă cu 2 prieteni, pe Salbino îl știți deja, și mai am încă un prieten care joacă cu noi, îl cheamă Adi Feher. Are și el YouTube, dar cont de YouTube are, dar nu prea postează pe el, adică are numai un videoclip, what the fuck. Da, și cine știe, poate facem și farse la telefon, ceva de genul. Nu știu. Vedem noi. Sham. Chili Sham. Da, și mulți mi-au zis și pe Facebook că nu hola, mă! Ce aveți, băi? Dacă îl pot mânca... M-au mâncat! Nu! Căcat! Căcat! De ce? Bine. Da, astăzi vreau să vorbim despre profesori și despre școală, cum ar veni. Toată lumea știe că la școală nu te lasă cu telefonul. Întrebarea e de ce? Că oricum nu te joci cu el în ore, că oricum ți-l ia profesorul, dacă te prinde. Și da, faza e că nu contează, nu. Normal ar trebui să te lase. Eu sunt împotriva ăsta. Împotriva regulirii astea. Fanii lui Andy și Max și Infinit. Fără Infinit. Fără și. De ce mă dă cu fana Max și altele? Că nu mai rămas pe server. What the fuck? What the fuck is doing, man? What the fuck is doing? Da, voiam să vă zic o întâmplare astăzi la școală, în ora de limba română. Eram noi liniștiți acolo, o colegă răspundea la română, o asculta doamna profesoară și numai dintr-o dată, eu cu telefonul în buzunar deschis și numai dintr-o dată îmi sună melodia de la mesaje. Toată clasa, liniște. Și apoi i-am zis la profesoară că ne-a lăsat diriginta. Așa am scăpat. Bun, l-am mâncat pe ăla. Oameni, nu știu ce să mai zic. Nu! Am scăpat. Am scăpat. Bun. Opa, Ray. Bă, m-a mâncat cu tăcul ăla. What the fuck is fucking that? Bine. What? Close, nu pot. Firar. În fine. Să mai vedem pe aici ce servere să unătăm. Majoritatea sunt din România, adică astea toate sunt din România. Topeu Players. Da, 2. Serious 2. Ăsta, 2 membri. Da. Popular, da. Așa. România, Alex 10, George 7. Ce dracu? Da, mulți m-ați întrebat pe Facebook că
din ce țară, din ce oraș sunt. Păi eu sunt dintr-un sat, cum ar veni, este satul Odoreu, comuna Odoreu, cum ar veni, și județul Satu Mare. Cei care stau în Satu Mare, bravo! Poate îmi scrieți mesaj, poate ne întâlnim la un suc, la ceva. În fine, YouTube România Best. Nu, că n-are numai un membru. Opa! Tema Codrin, brother, era numai cu 2 membri. În fine, s-a blocat și jocul. Da, oameni, cam atât a fost și pentru episodul de astăzi. Nu uitați să vă abonați. Și apropo, vă mai zic încă o dată, cum zic la toate episoadele, un like este imens apreciat, da? Cu astea spuse, până data viitoare, vă spun pa, pa!